Care a fost cea mai ciudată cerință a unui client? Deci aveam un prieten, nu pot să-i... Am, de fapt, un prieten, nu-i dau numele, să nu se supere pe mine, și mi-a zis așa, m-a sunat pe la 2 noaptea și mi-a zis: Speedy, vino că am nevoie de tine. M-am dus, m-am întâlnit cu el și mi-a zis că e cu o gagică. Și zic: păi și eu ce să fac? Păi tu vii în cameră și îmi cânti cât timp îmi fac eu treaba. Deci când am auzit, mi s-a părut ciudat și vreau să zic, adică nu se punea problema de bani. Am intrat în cameră, o masă plină de bani. Bineînțeles că am început să cânt, el a început să-și facă treaba, da? Eu cântam în treaba mea. De față cu tine? De față cu mine, păi asta era... Deci tu erai într-un colțișor pe un scaun. Asta era doleanța lui, eram în picioare. Și la un moment dat el se mai oprea și mai spunea: mai ia bani de acolo după masă, mai ia bani de acolo după masă. Și eu, din bun simț, luam câte o hârtie, două, ce, băi, ei sau nu ei? Crede-mă, nici nu mai știam ce mai cânt, Andrei. Deci, pe bune, nu mai știam ce mai cânt. Până la urmă s-a terminat frumos, eu am plecat acasă mulțumit, el a rămas mulțumit, dar nefericit. Ei i-a plăcut și muzica. Dai seama, dai seama. Uite, la asta nu am gândit, mă, că uite, mai faci dragoste, mai pui un CD de la cu Celine Dion, cu... Uite, poți să le iei pe Speedy când să-ți cânte romanțe.